bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi m-am gândit să fac un vlog. Nu am făcut un vlog așa special pentru 60 de abonați. Vă mulțumesc pentru acei 60 de abonați. Bun. Uitați. Deci acolo se bat pav. Am pus-o, dacă vă întrebați ce cu pavele acestea două aici, să știți că le-am pus doar pe ele două, că dincolo nu stau. Aici le-am cumpărat grit nou la porumbei. Deci, uitați. Bun. Apa. Și acum să le punem hrana. Deci, bun. Stați un pic ca să curăț aici hrănitoarea. Deci de fiecare dată când... Vedeți? Gritul care l-am avut înainte. Gritul care l-am avut înainte nu prea îl mâncau. Dar acesta imediat au dat diamant el. Cu asta le pun mâncarea. Mă dau spate să putem să mănânce. Uitați ce doi sub pereche. Deci acolo nu a depus încă oul, dar trebuie să-l depună. Deci v-am promis că o să vă arăt, data de la un videoclip, v-am promis că o să vă arăt cum se controlează femeia dacă este AOA sau nu. Astăzi o să vă arăt. Astăzi o să vă arăt. Deci stați un pic. Bun, deci am prins femeia. Stați un pic. Uitați, această femeie. Uitați aici. Stați un pic să focalizeze. Deci nu focalizează. Bun. Uitați, asta este. Deci bun. Deci aici stați un pic să vă arăt. Femeia când este AOA, deci să fac aici unde este sternul, vedeți, până aici, de unde se termină sternul, aici așa. Deci, stați un pic să vă... De aici, de la stern, stați. Deci femeia asta, stați un pic să verific dacă trebuie să facă ou. Deci, această femeie nu trebuie să facă ou, uitați. Că vă uitați aici, deci unde se termină, cum am zis, unde se termină sternul, aici. Dacă simțiți o umflătură așa în formă de ou, femeia este oua, dacă nu, nu este. Uitați, acum o să prind alte femei și să vă arăt. Deci bun, iar a revenit, a prins altă femeie, uitați. Uitați și la această femeie, stați un pic. Deci nu focalizează. Ok, deci uitați și la această femeie, adică. Deci bun. Deci aici, da? Cum se termină sternul, fix aici. Bun. Să verificăm. Nici această femeie nu este AOA. Nu este AOA nici această femeie. O să văd. Nu, nici această femeie nu este AOA. Deci bun, o să liberat. O să pic să mai văd o femeie sau oprit. Deci mai prind o femeie și revin. Deci bun, am prins altă femeie. Aceasta este o tardivă. Uitați și la aceasta ochi. Bun, adică. Deci, cum am zis aici. Nici această femeie nu trebuie să o. Deci acum ne-am pus și lor niște gri. Bun. Deci, așa aici. Aceștia două sunt împerecheați. O să duc acelea de acolo. Bun, deci cam aici sunt porumbei. Uitați, aceia doi, sper că, cred că acolo se cheamă la cur. Acum să trecem un pic și la zburător, să vedem ce este cu ouăle. Deci aici nu sunt ciocnite încă. Nu sunt ciocnite, da.
Acum să ne uităm și la acestea, dacă sunt ciocnite. Nu sunt ciocnite nici acestea. Deci da, să aruncăm acesta. Deci, nici acesta nu este ciocnit. Bun. Deci, da. Trebuie să le fac curașilor. Dați cele doi trebuie să vină. Bun, să trecem apoi aici. Hop. Aici. Bun. Deci, vă mulțumesc. Vă mulțumesc încă o dată pentru suma de 60 de abonați. Nu uitați să dați un like, share și un subscribe și distribuiți să vadă prietenii voștri. Să facem acolo, apăsați butonașul de abonare, subscribe, cum scrie la voi. Să facem cât mai repede 100 de abonați, da. Deci bun. Într-o zi o să fac, când o să mă gândesc, o să fac un videoclip. Am în idee un videoclip, deci cred că o să-l fac. Poate azi sau chiar mâine. Bun. Videoclipul acesta va fi azi, deci cam atât cu acest video. Nu uitați să dați un like și un subscribe și distribuiți să vadă prietenii voștri.